Salutare tuturor! Astăzi vreau să vorbim despre lucruri ce trebuie verificate atunci când cumperi o mașină second hand. Și cum în ziua de astăzi inflația este enormă, cam toată lumea va ajunge să cumpere o mașină la mâna a doua. Cei care nu-și cumpără acum, cu siguranță își vor cumpăra în viitor, pentru că inflația a devenit foarte, foarte mare. Deci, cred că o să vă fie foarte de folos acest clip și informațiile ce urmează sper să vă ajute. Hai să-i dăm drumul! Primul lucru la care m-aș uita atunci când cumpăr o mașină second hand este motorul, deoarece costă cel mai mult să-l repari dacă nu este bun. Și aici aș începe cu felul în care pornește motorul la rece. Așa că roagă proprietarul mașinii să nu pornească mașina înainte să vii tu să o vezi. Apoi, atunci când ajungi la mașină, înainte să o pornești, deschide capota și pune mâna pe motor să vezi dacă e cald. Acesta poate să fie un semn foarte clar dacă proprietarul mașinii a pornit motorul înainte pentru a încerca să te păcălească și pentru a ascunde felul în care motorul pornește la rece. Deci, dacă motorul ăla e deja cald atunci când ai ajuns și ai pus mâna pe el, e deja un steguleț roșu pentru acea mașină. Bun, apoi dacă tot ai capota deschisă, verifică și nivelul uleiului. Acesta este un indicator bun pentru viața motorului, deoarece dacă motorul consumă ulei, adică pe joja aia de ulei se vede că este un nivel mai scăzut decât ar trebui să fie, atunci înseamnă că motorul este destul de uzat și a început să consume ulei. Într-adevăr, sunt motoare care consumă ceva ulei din fabrică, însă majoritatea motoarelor, peste 90% din ele, nu au voie să consume ulei. Dacă un motor consumă ulei, foarte probabil e foarte uzat. Hai să trecem mai departe și să verificăm practic dacă motorul pornește ok. Adică ne asigurăm că nu scoate fum, că acesta pornește foarte ușor atunci când dai la automat, nu vibrează tare sau ciudat și nu scoate niciun zgomot ciudat care nu l-ai mai auzit până acum la alte mașini. Apoi, după ce a pornit motorul, verifică că nu sunt martori aprinși în bord, cum ar fi semnul de check engine sau alte semne ce au legătură cu motorul. Iar după asta, ascultă un pic cum merge motorul și vezi să nu scoată zgomote ciudate atunci când stă la relanti. Trebuie să meargă rotund, trebuie să nu vibreze tare și să nu existe zgomote ciudate, zornăituri sau nebunii de genul. Dacă și aici totul e ok, trecem la pasul următor. Adică verifici dacă sunt scurgeri de lichide. Un motor bun și o mașină bună nu au voie să piardă lichide de niciun fel. Indiferent ce zic samsarii sau proștii pe internet, o mașină nu are voie să piardă lichide. Punct. Deci, vezi ce scurgeri există, iar dacă acestea există, vezi de unde vin. Unele se pot repara ușor, însă altele pot indica probleme serioase, a căror reparație va costa foarte mult. Așa că încearcă să-ți notezi ce scurgeri observi și fă câteva poze cu telefonul, ca mai apoi să poți întreba un mecanic dacă nu te pricepi chiar tu. Apoi, dacă ai terminat cu lichidele, verifică starea anvelopelor și a discurilor de frână și, bineînțeles, și plăcuțele de frână. Acestea, într-adevăr, sunt consumabile. Însă, dacă au o stare foarte, foarte avansată de degradare, lucrul acesta poate fi un semn că proprietarul nu îngrijește corespunzător mașina. Iar asta înseamnă că poate nu schimbă nici uleiul la timp și multe alte chestii de mentenanță care ar trebui făcute exact atunci când îți spune producătorul. Iar asta este un lucru vital pentru viața mașinii și a motorului. Tot în momentul ăsta poți întreba proprietarul când a schimbat ultima dată uleiul și, bineînțeles, la ce kilometraj. Dacă nu poate să-ți dea un răspuns rapid, instant și care să fie destul de clar, înseamnă că acel proprietar nu realizează întreținerea mașinii foarte corespunzător și, practic, schimbă uleiul și consumabilele atunci când își amintește. Lucrul ăsta nu este un lucru foarte bun și, din nou, este un steguleț roșu și cumva ar cam trebui să nu iei mașina respectivă. Bun, următorul pas este să verifici optic mașina. Să nu fie ruginită, fără găuri de rugină sau orice altă chestie sau rugină vizibilă foarte mare, pentru că nu o mai faci bine. Odată ce o mașină a ruginit, nu o mai faci bine, credeți-mă. Și este foarte important ca elementele de caroserie ce țin de siguranță să nu fi fost înlocuite, să nu fi fost făcute din bucăți sudate sau te miri ce nebunii de lucrul ăsta. Pentru că se practică și în România sunt foarte multe mașini făcute din bucăți. Așa că verifică pragurile, verifică stâlpii și toate zonele ce țin de structura de siguranță. Asigură-te să nu fie strâmbe, să nu se vadă că au fost sudate sau alte căcaturi de genul, deoarece atunci mașina respectivă nu va mai avea deloc siguranță. Așa că dacă vezi o mașină ce prezintă urmele menționate mai adineaura, fugi. Și fugi tare pentru că risci să mori cu ea. Însă, dacă ai făcut deja tot ce ți-am spus până acum și ești satisfăcut de ceea ce ai descoperit, e timpul să ceri mașina la o plimbare. Mergi cu ea și vezi cum se simte motorul.
El trebuie să meargă foarte liniar, trebuie să nu întrerupă și să nu fie nicio lipsă acută de putere nicăieri. Verifică să meargă cutia de viteze ok, să nu agățe atunci când schimbi treptele și să nu sară din trepte de viteză sau alte zgomote ciudate și nebunii de gen. Apoi, verifică direcția, să nu existe jocuri, să nu existe zgomote sau probleme ce se observă imediat. Este foarte important ca partea mecanică la o mașină să fie în stare decentă, deoarece este siguranța ta în joc. Bun, iar la final, dacă îți place cum merge mașina și ești satisfăcut, mai rămâne practic doar să o cumperi. Bineînțeles, sfatul meu e că atunci când o cumperi să verifici totuși anumite detalii și pe Car Vertical sau alte servicii similare. Poți să intri bineînțeles și pe site-ul celor de la RAR și să te asiguri că totul e ok. Și cam asta ar fi, adică în final cam asta e și dacă îți place, o cumperi. Iar dacă nu-ți place, refuză politicos, spune că nu o cumperi și cu asta basta. Nu ești obligat să cumperi nicio mașină, niciodată, chiar dacă ai testat-o, nu înseamnă că trebuie să o cumperi. Încearcă să eviți oamenii nașpa, oamenii care refuză teste, oamenii care îți vorbesc aiurea, samsarii și tot felul de oameni de căcat, pentru că cumva viața e prea scurtă ca să te chinui cu prostii de genul. Clipul acesta a fost mai mult pentru începători și pentru oamenii care nu sunt foarte pasionați de domeniul auto, însă vor și ei să-și cumpere o mașină second hand și nu au la cine să apeleze. Sper să găsiți toate aceste informații și detalii benefice, sper să vă ajute și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa!